Bun găsit la Oameni și Povești. Viața se poate schimba în câteva secunde dintr-o eroare medicală. În această ocazie aflăm mărturia emoționantă a unei mame care a transformat durerea în putere. În urmă cu 16 ani a născut prin cezariană și totul a decurs normal. Însă după 2 zile de la naștere, o asistentă a hrănit copilul cu nervi și l-a așezat în pătuț fără să-l bată pe spate. Bebelușul a regurgitat și a aspirat laptele. La 3 dimineața, mama a alergat prin spital cu copilul vânăt la față, strigând disperată după ajutor. Din acel moment, viața ei a luat o altă întorsătură. Avea să crească un copil cu un diagnostic crunt, epilepsie cu dizabilitate cognitivă. Aflăm chiar acum cine vine la Oameni și Povești. Am coborât din pat, am ajuns la pătuț și era cianotică deja, regurgitase, nu respira. Evident, am luat-o în brațe și am fugit către oficiu, care acum era gol, nu era nimeni acolo. Și atunci am fugit pe holul și am început să strig ajutor. Până la urmă am găsit-o, a ieșit dintr-o încăpere, dintr-un salon, strigând la mine că de ce urlu. Eu tot încercam să o fac să meargă, să o fac să vorbească, să cum se întâmplă cu orice copil mic. Vrei să-l crezi să vorbească, să meargă, nu? Primele lucruri. A mers mai greu, bine, ea de mers a mers mai greu pentru că nu vedea foarte bine. Iar de vorbit, a vorbit mai greu pentru că ceva era acolo. Oricum, pentru părinții care bănuiesc că ceva e în neregulă, cum să spun, timpul este extrem de important. Trebuie să nu ezite nicio secundă și să caute răspuns și dacă nu-l primesc într-un loc, să meargă în celălalt și în următorul, pentru că la un moment dat undeva tot trebuie să găsească. Măcar deschiderea. Da, cineva să-i asculte, pentru că de foarte multe ori mergem la doctor și suntem trimiși la plimbare. Nu, dacă mama simte că ceva e în regulă cu copilul, ceva e în regulă cu copilul. Invitata mea de astăzi la Oameni și Povești este Alina Voinea. Bine ai venit, Alina! Bine te-am găsit! Îți mulțumesc tare mult că mi-acorzi acest interviu. Ai o poveste de viață impresionantă. Vom vorbi despre provocările pe care le-ai avut. Ne întoarcem în timp. Ești născută în București. Copilăria ta a fost una frumoasă. Dar la 18 ani, datorită unui accident, viața ta s-a schimbat complet. Ce s-a întâmplat atunci? Atunci mama a plecat într-o călătorie pe care eu n-am oprit-o pentru că nu am știut ce urma să se întâmple. Sigur, când ai 18 ani îți dorești foarte mult să fii liber acasă și cumva m-am bucurat că mama a plecat atunci și asta n-am reușit să-mi iert foarte mult timp. Ea a plecat în călătoria asta din care atunci când s-a întors a fost într-un accident de mașină care a lăsat-o paralizată complet, tetraplegie, spastică. Ce s-a întâmplat atunci? Și practic se ducea unde, mai exact? Se ducea împreună cu cineva, în sfârșit, către Alba Iulia, luau legume, lucruri care se întâmplau pe vremea aia. Asta se întâmpla în 96, eram relativ recent după Revoluție, lucrurile erau în sfârșit într-o continuă schimbare, drumurile erau extrem de proaste, de fapt asta s-a și întâmplat, că în sfârșit unchiul ăsta al meu care conducea mașina a încercat să-și facă consumul pe volan, să vadă cât a consumat mașina pe care o avea și n-a fost atent și a tras de volan într-un fel și s-au răsturnat cu mașina și asta s-a întâmplat. Și mama, ce s-a întâmplat cu mama? Din păcate a avut o leziune a măduvei spinării. Din păcate asta a dus pe lângă faptul că nu se putea mișca absolut deloc, putea doar să ridice mâinile, dar nu le putea folosi. Și foarte multă durere fizică, pentru că, în sfârșit... Dar în momentul impactului, ce s-a întâmplat? S-a răsucit cu mașina. Da, da.
ieșit din scaun și a ajuns în partea din spate a mașinii și a lovit foarte tare gâtul. Nu știu exact, pentru că nu eram acolo. Deci totul a fost o... Mă rog, ce mi s-a povestit. Exact. Deci nu știu nimic altceva. De fapt, eu am primit un telefon. Cineva mi-a spus că mama este pe drum spre București, dinspre Găiești. Și mi-a spus că a avut un accident și că, în sfârșit, o să intre în operație, dar nu se știa când... Așa, eu, reacția mea, eu întotdeauna când se întâmplă lucruri grave, eu încep să râd. E o reacție, nu știu, probabil e șocul. Și am spus, nu, eu nu cred așa ceva și am închis și a sunat din nou. Și mi-a spus, ba da, este foarte adevărat și vreau să vorbesc cu un adult. Că și-a dat seama că eram un copil, 18 ani, nu ești adult în niciun caz. Ai drept de vot și toate cele, dar nu, nu suntem maturi la vârsta asta. Da, și cam asta a fost. Adică și după în momentul în care te-au sunat din nou, l-am dat pe tata. Și, mă rog, a vorbit tata cu ei, în sfârșit. Pe urmă, nu mai știu, pentru că eu am amnezie din perioadă, nu mai știu. Am, de fapt, câteva perioade în viața mea din care nu mi-amintesc nimic. Pur și simplu. Deci, de exemplu, eu n-am amintiri din momentul în care ea a fost înmormântată. Deci, în momentul în care eu eram la serviciu și m-a sunat tata că ea, până la urmă, a plecat, eu nu mai știu nimic. Nici nu știu cum am ajuns acasă atunci. Îmi amintesc doar că la un moment dat eram acasă și ea nu mai era. Dar ai spus, a mers la spital, mi-a mers la spital, București. Exact, acolo în sfârșit m-au hotărât să opereze într-o zi anume. Exact în ziua respectivă eu aveam examen la facultate, vreau să dau la arhitectură. Bineînțeles că m-am prezentat degeaba, că nu am fost în stare să fac nimic, n-am respectat tema, nici eu nu știu ce am făcut exact. Și în următoarea zi de examen încă era în comă și în sfârșit nu se trezise, nu știam dacă va fi ok, nu va fi ok, sigur n-a fost din păcate, operația n-a avut mare succes. Poate doar i-au prelungit zilele, dar altceva nu s-a întâmplat, adică n-a putut să repare nimic, din păcate. Și asta înseamnă că 2 ani de zile a stat în pat, paralizată complet, da, hrănită cu paiu, sfârșit. Era conștientă? Din păcate. Și cum reacționa față de tine, față de tatăl tău? Mama își dorea să moară. Numai că n-avea cine să o lase să moară. Noi n-am putut să facem asta, n-am putut să o lăsăm pur și simplu. Nu și accepta viața pe care o avea în condiții respective. Cum. Era o durere continuă, nu putea să facă nimic. Practic, eu cu tata făceam cu schimbul să o întoarcem. Eu ziua trebuia să mă duc la muncă, m-am găsit un job, pentru că evident nu puteam din două pensii să trăim. Părinții mei m-au făcut târziu. Eu sunt un copil, a apărut... În fine, ea avea 42 și tata 47 de ani. Deci, și în momentul accidentului a avut 60? Momentul accidentului, exact. Eu aveam 18 ani, deci 60 și 67. Deci erau doi oameni pensionați. Evident că mai era nevoie de un venit, pentru că în momentul în care ea mai lucra pe lângă pensie, pe vremea aia se putea, nu știu dacă acum se mai poate, așa, mai lucra pe lângă pensie. Dar în momentul în care a fost accidentul, evident că n-am mai putut să fac asta și din două pensii să plătim toate terapiile și tot ce era nevoie și pe vremea aia să găsești pe cineva, acum sunt posibilități, dar atunci nu erau. N-am avut o saltea corespunzătoare, ne-am chinuit să o întoarcem, trebuia întoarsă măcar din două în două ore, la un moment dat în ultimul an întorceam și mai des pentru că avea dureri foarte mari. Din păcate a făcut escare, deci cu toată străduința noastră de a evita asta, din păcate un om care nu se poate mișca, oricât de mult îl, cel puțin atunci, acum nu știu dacă au evoluat lucrurile, dar atunci cam într-un an se făceau escalele, mama a făcut cam la un an jumate după, dar efectiv nu am avut cum să facem mai bine de atât. După 2 ani de la accident? Și după 2 ani s-a stins, a făcut septicemie, escalele s-au infectat, era și o vară extrem de călduroasă, nu aveam aer condiționat, astea erau povești pe vremea aia. Eu eram la serviciu și m-a sunat tata și mi-a spus că a plecat. Cum a reacționat atunci? Nu știu, nu mi-amintesc. Deci, ce mi-amintesc este că m-am dus în birou la șeful meu de atunci și am spus că mama a murit.
Și mi-a spus, da, te duce un coleg acasă. Și asta a fost tot. Parmă nu mai știu nimic. Nu știu cum am ajuns acasă, ce s-a întâmplat. Absolut nimic nu mai țin minte. Ce s-a întâmplat cu tatăl tău după decesul mamei? Eu cred și acum că, în fine, cancerul care a apărut la un an după a fost din cauza asta. El a rămas singur fără ea și nu a putut să continue singur. Deci a făcut un cancer de cap de pancreas, total inoperabil, s-a terminat foarte repede. Când a descoperit această boală? Cu cât timp înainte să se stingă? Cu 3 luni înainte. Wow. Da, într-o dimineață s-a trezit galben la față și foarte, cu slăbiciune foarte mare. A căzut. Eu eram tot așa la muncă, m-am întors și l-am găsit căzut în casă. Și pe urmă, în sfârșit, a urmat o alergătură. Nu știam, l-am dus la spital, de la spital ne-au dat acasă, tot așa l-am tot plimbat săracul prin mai multe. Încercam totuși să vedem ce este, până la urmă am aflat ce este. Și asta a fost. Și a plecat și el. A fost un șoc pentru un al doilea șoc. A doua oară n-am mai perceput-o la fel. Cred că am avut niște timp să devin mai înțeleaptă, cred. Și să înțeleg că unele lucruri se întâmplă și nu le putem controla. Și că până la urmă și pentru el, într-un fel, a fost mai bine. Anii care au urmat, cum te-ai descurcat? Și din punct de vedere emoțional și eu financiar? Eu sunt un om foarte descurcăreț și asta le datorez lor. Adică am fost copilul crescut că poate să facă ceea ce vrea să facă. Și, cum să spun, din printre lucrurile pe care mi le spuneau când eram mică, era, țin minte și acum, îmi spunea mama, dacă e făcut de om, de exerciții, de matematică, aveam tot felul de chestii grele de rezolvat, mă rog, și îi spunea, dacă e făcut de om, trebuie să poți să-l rezolvi. Da? Deci nu te lăsa bătută, dar nu-mi iese, nu-i nimic, mai încerci odată. Da, dar nu-mi iese. Și ce dacă? Nici Roma nu s-a construit într-o zi. Excelent. Da, și ce ai mers mai departe? Ei mi-au dat puterea asta să fac lucruri, să nu mă opresc. Și sigur, am mers mai departe, da. La un moment dat m-am făcut o firmă, am început să lucrez. Sigur că la un moment dat am spus ok, dacă n-am făcut facultate atunci, la vremea ei, cum se spune, totuși eu vreau să fac o facultate. Numai că de data asta n-a mai fost arhitectură, pentru că m-am gândit că 6 ani nu aveam timp. Așa, în schimb, am făcut ceva foarte apropiat de ceea ce fac acum. Am făcut jurnalist și științele comunicării, a fost facultatea Felicitări. Pe care am făcut-o. La zi, mă rog, cu un copil mic în brațe, că era proaspăt născută fetița mea. Și apoi am făcut și un master la sociologie. Excelent. În marketing, sondaje de opinie și publicitate. Deci ai anticipat cumva etapele care au urmat în viața ta. Anii au trecut, l-ai cunoscut pe soțul tău actual. Exact. Și în 2007 și în 2007 a venit s-a născut fetița noastră, Ariana. Da. Ariana. Cum a fost la naștere? Totul a decurs, cum să zic, absolut normal. Am ajuns la spital, am intrat în operație, am făcut cezariană, aveam o placentă previa, în fine, asta are o indicație de cezariană, ca să nu riscăm, plus că la ecografie copilul părea foarte mare, adică iare, ca și mine, e și acum foarte înalt, adică a crescut și avea femurul foarte lung. Și atunci senzația era că are multe kilograme, un copil mare. N-a fost un copil așa mare, a fost un copil lung, mai degrabă. Da, da. Și totul a fost ok. În fine, am auzit-o cum țipă când a ieșit. Dar, pe urmă, am ajuns în ATI, că e procedură standard atunci când faci cezariană, și am stat o noapte acolo. Și totul ar fi fost foarte bine dacă între 3 și 6 dimineața, când, mă rog, probabil că toată lumea doarme, n-ar fi uitat să-mi pun anestezic. Și din păcate eram proaspăt operată și a durut. Groaznic. Am crezut că mor. Deci cred că știu cum e să mori cu o tăietură. A fost groaznic, deci absolut îngrozitor. Și când am crezut că totul s-a terminat, a apărut următoarea noapte, când, în fine, totul părea în regulă. Am intrat în salon cu fetița, mi s-a spus, uite, când ai nevoie de completare, ceri. În fine, eu am cerut o pernă și asistenta asta, despre care o să povestim mai mult, așa mi-a spus, n-ai nevoie.
Eu nu n-am întrebat-o dacă am nevoie. Eu am spus că am nevoie eu de o pernă. Da. În sfârșit, cert e că la un moment dat, pe la 12 noapte, am cerut o completare de lapte. Colostru e foarte bun, dar e insuficient, mai ales atunci când faci cezarian, nici nu e foarte mult cantitativ, mă rog. Și copilul era foame și plângea, ca orice copil care vrea să mănânce. În sfârșit. Și m-am dus în oficiu unde erau asistentele și le-am găsit uitându-se la o telenovelă și le-am spus, copilul meu are nevoie de o completare de lapte, mulțumesc, m-am întors înapoi în salon. Da, dar sigur, aducem imediat. Imediat ăsta a fost 3 ore, m-am tot dus între timp, din oră în oră, mă duceam frumos și le-am spus, vă rog frumos, știți că plânge și e foame și vrea să doarmă și eu vreau, adică... da, și nu s-a întâmplat. Și abia la 3, fără ceva, când m-am dus încă o dată, așa, am nimerit-o tot pe femeia asta. Asistenta. Asistenta, da. Care a venit nervoasă, așa, a pregătit laptele și, în fine, eu am așteptat-o în pat. A venit, mi-a luat copilul din brațe, a hrănit-o repede, copilul era foame și a absorbit efectiv 30 de minute, dar nici măcar n-a fost o cantitate așa, doar că n-a plimbat-o puțin să iasă aerul și a pus-o direct în pătuțul de copil, care era în partea cealaltă a salonului. Nu era lângă patul tău? Nu era lângă patul meu. Și am rugat-o, zic, vă rog frumos, aduceți-mi-o la mine. Și nu în politica spitalului. Și a ieșit pe ușă. Da, noroc a fost că n-am... pe mine politica spitalului nu m-a interesat prea tare. Adică eu vreau să-mi țin copilul lângă mine. Și cu greu am coborât din pat. Ei au niște paturi. Eu nu știu cine le proiectează și de ce în felul ăsta. De ce bănuiesc? Ca să se uite doctorul mai ușor, să-i fie la înălțime. Dar sunt foarte înalte. Și chiar așa înaltă cum sunt eu, mi-a fost extrem de greu să mă dau jos. N-aveam nici măcar o treptuță, ceva pe care să... pot să pășesc ca să pot să cobor din operată pat. Fiind. Operată fiind, exact. Și am coborât cu greu din pat, m-am dus să-mi iau copilul, adică nu... Așa. Că politica spitalului era așa ca să nu ne întoarcem peste copii în somn. Și m-am gândit, ok, eu nu sunt un Saint Bernard, adică totuși sunt om și e copilul meu și vreau să-l țin lângă mine. Am coborât din pat, am ajuns la pătuț și era cianotică deja, regurgitase, nu respira. Evident că am luat-o în brațe și am fugit către oficiu, care acum era gol, nu era nimeni acolo. Să fi fost 3:30, nu, 3 și ceva, nu știu. Deci exact după... și atunci am fugit pe holul și am început să strig ajutor. În sfârșit, am coborât la subsol, ei atunci renovau și nu se putea ajunge într-o parte într-alta decât prin subsol. Am fugit pe acolo, am urcat scări. Am tăiat-o proaspăt pe burtă cu copilul în brațe. Până la urmă am găsit-o, a ieșit dintr-o încăpere, dintr-un salon, strigând la mine că de ce urlu. Și am dat copilul, mi-a luat-o, că a văzut-o cum era. Era vânătă. Mi-a închis ușa în nas. Acum dacă mergi într-un spital românesc, de asta mai vechi, așa o să vezi că sunt niște uși care au un fel de vizor, să zic așa. Acum e cârpit cu hârtie, nu se mai vede înăuntru, dar ăsta nu era. Atunci, pe vremea aia, nu erau închise. Și puteai să vezi înăuntru ce se întâmplă. Și am văzut, mă rog, cum o scutură, cum o aspiră, cum... Și a durat mult toată povestea asta. Pe urmă a intrat în altă parte, tot în sau n-am mai văzut ce a făcut, și pe urmă a venit după un timp care a fost extrem de lung și mi-a dat-o înapoi, roz, ok, și mi-a spus lucrurile astea se întâmplă tot timpul, nu vă faceți griji, tot e ok. Și nu e ceva deosebit, da? Deci nu vă faceți griji, mergeți în salon și dormiți. Ok, mi-am luat copil, m-am dus în salon, sigur că n-am dormit, am stat să mă uit la ea să nu se nece iară cu ceva. Cred că 2 luni de zile am făcut asta în fiecare noapte. N-am putut să dorm, pentru că mi-a frică să nu se nece. Și am avut, la prima noapte când a dormit, o noapte întreagă, am adormit și eu și m-am trezit cu groaza că s-a întâmplat ceva cu ea. Adică asta a fost... Da. Totuși vreau să te întreb ce ai simțit în momentul în care alergai cu fetița în brațe, vânătă la față, tot corpul. Nu știu. Disperată, nu știu ce am simțit, am făcut. Eu în momentul ăla știam, adică am reacționat pur și simplu. Ce am simțit după.
Deci toată groaza și e ca atunci când vine cu tremurul, știi, vine cu tremurul, se mișcă tot, faci ce trebuie făcut, exact. Nu-ți nimic. Reacționezi. Da, reacționezi, faci ce trebuie făcut. Și pe urmă îți dai seama cam ce s-a întâmplat și procesezi. Eu am procesat greu, adică, cum zic, în primul rând de fapt a apărut furia, pentru că a doua zi, primul lucru pe care l-am făcut a fost să-l sun pe soțul meu și să-i spun, vreau să plec acasă, vino să mă iei de aici. Și m-am dus, bineînțeles, cu copilul în brațe, să-mi fac hârtiile de externare, doar că nu s-a putut pentru că era weekend și în weekend nu se fac externări și trebuia să mai vadă odată doctorul și uite așa, și am mai stat două zile acolo. În schimb, a venit cineva, nu știu dacă era doctoriță sau asistentă sau ce era, și mi-a adus o pastiluță și a zis, ce asta? Un Xanax, să vă liniștiți că aveți depresie postpartum. N-am nimic, vreau acasă. Acasă am patul meu, din care pot să mă dau jos ușor. Acasă, când vreau o cană de apă, are cine să mă aducă. Acasă am copilul lângă mine în brațe și politica casei mele să-mi țin copilul în brațe. La ce spital ai născut? La județean Ilfov. Dar nu cred că are importanță. Eu cred că asta este o poveste din anii 96 care putea să fie din orice spital de atunci. Sunt convinsă că lucrurile acum sunt altfel și sper că sunt altfel. A doua zi s-a monitorizat copilul, un medic? Nu, n-a monitorizat nimeni nimic. Au trecut cele două zile de weekend și, în sfârșit, au venit medicii, oameni absolut excepționali, dar, din păcate, atunci când medicii nu sunt, lucrurile nu se întâmplă cum trebuie. Și nici nu le-am spus ce s-a întâmplat. Eu vreau doar să plec. Vreau să fac externarea. Deci am fost prima atunci care am ieșit din spital dimineață. N-am așteptat deloc. Pur și simplu i-am bătut la cap, zic vreau să plec. Și am plecat. Și apoi? Și apoi Ariana a crescut. A făcut și ea 4 luni. Și a apărut, mie cel puțin mi s-a părut că e ciudat că ochii ei, în loc să se uite, mă rog, către mine, începeau să ducă puțin către nas. M-am dus la doctorița de familie, n-are nimic, copiii așa arată când sunt mici, nu e problemă, nu-ți fă griji. După care zic, da, uite, are și niște tresăriri așa mai ciudate, se sperie, e reflexul moro. Zic, păi tata, nu poate fi reflexul moro la vârsta asta, e cam mare, adică totuși are 4 luni. Ei, căutați pe Google, voi mamele astea care căutați pe Google. Da, sigur, nu e idee bună să cauți pe Google atunci când nu știi ce cauți, dar eu știam să caut pe Google. Chiar foarte bine. Eu, atunci când îmi caut surse de încredere, știu să verific. Trebuie să fie un studiu științific, să fie eventual peer-reviewed, da? Adică să fie revizuit și de alții. Sunt niște criterii după care îți faci, mă rog, orice documentar. Doar că ele presupuneau din start că, nu știu, că eu inventam lucruri sau că citeam, știu eu, că eram prăpăstioasă sau ipohondră. Nu, niciodată n-am fost. Și toate aceste simptome pentru medicul de familie nu erau nimic. Da, și până la urmă, cu greu, mi-a făcut o trimitere către, mă rog, o doctoriță de la Budimex pentru strabism, unde am mers degeaba la picătură la un loc 3 ani de zile, efectiv în fiecare săptămână, ca să nu se întâmple absolut nimic. Și până la urmă am încercat să văd ce este cu tresăririle astea. Am mers la o clinică privată. Acolo am găsit un medic care mi-a dat un diagnostic rar, că a vrut el să pună neapărat. A spus că are sindromul One and a Half. Nu avea niciun fel de sindrom One and a Half. M-am uitat din nou pe Google, că ce să facem noi mamele de Google, așa. Am citit despre sindromul ăsta. Mi-am dat seama că n-avea nicio legătură cu ce avea copilul meu. Dar n-aveai cu cine să vorbești. Că oriunde mă duceam, toți erau, cum să spun, chestia asta se cheamă gaslighting. Dacă ar fi să o... Da, atunci când, practic, negi percepția cuiva sau... Da, nici măcar nu s-a uitat, nu e interesat deloc. Cert este că la un moment dat... Ariana? Ariana, mă rog, eu tot încercam să o fac să meargă, să o fac să vorbească, să, cum se întâmplă cu orice copil mic, vrei să-l crești, să vorbească, să meargă, nu? Primele lucruri. A mers mai greu, bine, ea de mers a mers mai greu pentru că nu vedea foarte bine. Iar de vorbit, a vorbit mai greu pentru că ceva era acolo. Și acest ceva, când mă duceam tot așa la doctorița de familie, spunea, lasă că și Einstein a vorbit la 4 ani. Spune, dar asta are 2 jumate și ceilalți copii deja zic 2-3 cuvinte. Adică eu am vorbit la 7 luni, eu am notițele mamei mele în care
și aveam, am jurnalul ei, deci am, da? Și aveam notițele și știam exact ce cuvinte spuneam eu de la 7 luni de zile, cu copil de 7 luni. Nu avea cum a mea să stea până la 2 ani jumate să nu spună nimic. Doar că nu m-a ascultat nimeni. Și până la urmă am zis, ok, trebuie să fac cumva. Și am început să caut. Ce ar putea fi? Și atunci am găsit prima oară informații despre autism. Nu se știa despre treaba asta în România în 98. Nu știa nimeni. Am citit foarte mult, am văzut cum se manifestă, zic, măi, asta seamănă autism. Da, sigur, nefiind doctor, nu puteam să dau eu diagnosticul ăsta, dar până la urmă am găsit o asociație, se numea AITA, în păcate nu mai funcționează acum, dar acolo am găsit și deschidere, am făcut o evaluare, așa, i-au spus, da, sunt niște note autiste aici, hai să vedem ce se poate face, oricum facem terapia ABA, a făcut terapia ABA, era o chestie revoluționară atunci, da. În foarte puține locuri se putea, da. Acum, din fericire, există posibilitatea, se face și mult mai, cum să spun eu, metoda s-a perfecționat între timp și oricum pentru părinții care bănuiesc că ceva e în neregulă, cum să spun, timpul este extrem de important. Trebuie să nu ezite nici o secundă și să caute răspuns și dacă nu-l primesc într-un loc, să meargă în celălalt și în următorul, pentru că la un moment dat undeva tot trebuie să găsească. Măcar deschiderea, da, cineva să-i asculte. Pentru că de foarte multe ori mergem la doctor și suntem trimiși la plimbare. Nu. Dacă mama simte că ceva e în regulă copilul, ceva e în regulă copilul. Și ai început terapia cu Ariana. Da, până la 7 ani. Până la, da. Da, până când ai aproape 7 ani, până să intri la școală. S-au îmbunătățit anumite... Bineînțeles, s-a schimbat tot. Deci terapia este cea care i-a schimbat viața. Și ei și mie, eu am învățat să fac și făceam și eu acasă, făcea și ea la centru. Asta înseamnă, a început să vorbească? A început să vorbească, sigur, mult mai greu decât alți copii, cu mult efort, cu terapii și așa mai departe, dar vorbea, copilul meu vorbea. Copilul meu, care îi se prezisese la un moment dat, tot așa, de către o doamnă psiholog, că nu va vorbi niciodată. Așa mi s-a spus, copilul ăsta nu o să fie verbal. Am spus că nu cred că nu o să fie verbal. Eu cred că se poate. N-am putut să mă împac cu ideea asta. Și tot aici, acum revin la mama, da? Hai să încercăm, hai să mai încercăm o dată. Da, sigur, n-a ieșit, ok, dar hai să mai încercăm o dată și încă o dată. Și uite, așa am făcut, ani de zile. Când ai realizat că accidentul pe care l-ați avut, de fapt fetița, în maternitate, avea legătură cu ceea ce îi se întâmplă acum? Cred că pe parcurs încet, încet s-a conturat așa, pentru că nu puteam să leg asta de nimic, de nimic altceva. Adică, cum să spun, nici măcar nu m-am vopsit în sarcină. Am avut grijă la absolut orice. Pur și simplu nu putea să fie ceva din mediu, nu putea să fie ceva ce am mâncat, nu putea să fie ceva ce... și evident că atunci când un copil nu respiră niște minute bune la câteva, la 2 zile de la naștere, nu e tocmai ok. Adică poate și dacă ar fi, noi n-am investigat asta, dar mă rog, am zis că o să facem și asta la un moment dat, să vedem dacă există vreo posibilitate să fie genetic, dar chiar dacă ar fi, în mod clar, episodul ăla a accelerat, contribuit foarte mult la ceea ce se întâmplă acum. Ea este... în sfârșit, în dorința asta mea de a obține de la ea tot ce se poate obține, de a atinge potențialul maxim. Am fost foarte creativă. Bine, pe mine m-a ajutat asta, la asta și faptul că atunci când mama a fost paralizată în pat și a trebuit să-mi găsesc un job, eu m-am angajat la o grădiniță, unde făceam limba engleză cu copiii și unde... făceam toate lucrurile astea foarte creativ, pentru că pe vremea respectivă nu se găseau nici manuale, nici știu eu, se găseau, dar foarte puține lucruri cu adevărat utile pedagogic. Și atunci le desenam eu. Și le făceam fișe, le făceam tot felul de lucruri. Chestia asta m-a ajutat și pentru ea, pentru că i-am făcut tot felul de materiale ajutătoare. Atunci când nu se găsea ceva pe piață pentru ceea ce avea nevoie să lucreze, îi făceam eu. Și asta, cum să zic, când a făcut clasa, a trecut în clasa a patra și am văzut că era oricum totul foarte complicat și ne-am străduit să facem tot ce se putea face ca să nu piardă anul și să meargă mai departe.
Atunci am început să îi fac practic fișe pe bandă rulantă. Deci asta era, de fapt, ziua lucram, munceam. Seara aveam așa o mică pauză în care mai făceam cu ea lucruri așa, pe urmă dormeam puțin, după care mă trezeam ca să îi fac fișe. Deci am avut o perioadă de vreo 2 ani în care cred că 4-5 ore pe noapte maxim am dormit. Mergeam la terapii, lucram în mașină. Îmi luam laptopul cu mine și lucram în mașină în fața centrelor. Ai spus la un moment dat că ai realizat că toate astea aveau legătură cu accidentul care s-a întâmplat în spital. Ai încercat să iei legătura cu asistenta care a monitorizat-o? M-am dus la un moment dat, am vrut să aflu cum o cheamă, dar se pensionase. Și pe urmă m-am gândit că nu are sens să continui să încerc să aflu orice despre ea și să, mă rog, urmăresc chestia asta în vreun fel, pentru că ar fi însemnat să-mi distribui energia greșit. Energia noastră, da, e destul de finită, așa, nu avem infinită energie, avem și noi o rezervă. Și am ales să o canalizez către ceea ce contează cu adevărat. Și nu se mai putea schimba nimic în situația. Nu se mai putea schimba nimic și oricum, da, făceam un proces, ok, și dura niște ani. Și obțineam ce? Niște bani pentru ceva ce nu poate fi reparat. Da. Te-ai concentrat pe terapie cu Ariana și pe dezvoltarea ei. Exact. Ai spus că până la 7 ani a făcut această terapie. Până să intre în școală, da. Ea a intrat la școală la 7 ani fără câteva luni. În clasa 0 ai ales un învățământ de masă. În clasa 0 ne-am înscris pur și simplu. Ea nu mai manifesta semnele autismului. Deci nu mai avea, de fapt, nimic care să o încadreze într-un fel sau altul. Deci, practic, nu mai era un copil atipic. Cel puțin vizibil nu era un copil atipic. Ea rămâne un copil atipic, dar lucrurile s-au schimbat atunci. Părea că este ca și ceilalți copii și atunci, fără nicio ezitare, am scris-o în școala de masă, unde ce mă interesa pe mine, evident, nu era performanța școlară, așa, ci faptul că avea acces la copii tipici, cu comportamente tipice, de unde să învețe să relaționeze, să învețe comportamente funcționale pe care le au copiii între ei și așa mai departe. Doar că a trebuit să o mut în primul semestru, pentru că am nimerit la o învățătoare care urla. Nu urla la ea, dar urla în preajma ei și asta nu i-a făcut bine deloc. Și atunci, din același motiv pentru care n-am urmărit nici situația cu asistenta, pentru că nu putem schimba sistemul, eu cel puțin am considerat că nu pot să fac asta pe timpul copilului meu. Exact. Și atunci am preferat să o mut. Și am găsit o școală privată, totul foarte ok acolo, doar că pentru că este o școală inclusivă, în primul semestru erau copii amestecați și tipici și atipici și în semestru 2 dispăreau copiii tipici. Pentru că părinții nu voiau să fie în preajma copiilor cu diverse cerințe educaționale speciale. Din păcate, mentalitatea în România încă e acolo. Încă oamenii cred că un copil cu dizabilitate cognitivă este neapărat violent. Asta este o greșeală enormă, nu este așa. De fapt, chiar există studii științifice, sunt mai multe, nu este doar unul, prin care s-au studiat comportamentele multor copii. Și rezultatul foarte clar este că în populația tipică și în populația atipică, procentele de violență, de agresivitate sunt exact egale. Deci nu putem niciodată să considerăm că un copil, pentru că are o dizabilitate, este mai predispus la violență. În schimb, ce nu știe lumea este că mediul în care este el inclus îl poate predispune la violență, pentru că există fenomenul bullying, în care el, pentru că este diferit, este tratat altfel și atunci, de fapt, violența sau agresivitatea poate fi reactivă. Acționează. Exact. Copilul se apără. Și cum să se apere altfel decât, în sfârșit, încercând să evite pe ceilalți. Poate să devină și violent. Da, Ariana, dar nu din cauza. Ariana a trecut prin asta? Nu. Ea este un copil care, eu nici nu cred că are vreo fibră violentă în ea sau agresivă. Deci, pentru ea, e un copil foarte blând și foarte prietenos și foarte liniștit. Liniștit, da. Și cu toate astea, părinții și-au retras. Dar nu, adică părinții, repet, nu cred că din cauza unui copil anume
își retrăgeau copiii, ci din cauza faptului că percepeau școala respectivă ca fiind insuficientă pentru copiilor. Și atunci îi mutau în altă parte. Ceea ce este o greșeală, iarăși. Dar, repet, oamenii nu știu. Atunci când sunt în clasele inclusive, copiii tipici se dezvoltă mult mai armonios decât într-o clasă neinclusivă, pentru că devin înțelepți mai repede. Și empatici. Și empatici, exact. Pentru că relaționează, înțeleg niște lucruri, își dau seama că ei au niște daruri pe care ceilalți poate nu le au, învață să ajute. Astea sunt niște lucruri extraordinare pe care, în sfârșit, ar trebui cumva să le învățăm cu toții, dar e greu de tot să afle toată lumea despre lucrurile astea. Aveam o invitată care spunea, venită din Statele Unite ale Americii, și spunea că ea a stat în clasă cu un copil cu sindrom Down, pe când în România acești copii încep să fie acceptați, dar da, mult timp au fost respinși din școala de masă. Da, din păcate. Din păcate. Asta este doar un exemplu. Și din păcate era cât pe ci să intre în noua lege a educației o aberație de genul ăsta, în care copiii cu cerințe educaționale speciale ar fi putut să nu fie acceptați la înscrierea în școala de masă în lipsa dotărilor materiale și, mă rog, de resursă umană. Sigur că dotări de resursă umană și materială în școlile românești nu există în momentul ăsta. Deci, practic, orice copil cu ce s-ar fi putut fi eliminat dintre copiii de vârsta lui, ceea ce este iarăși ceva absolut imposibil și nedrept. Și totuși suntem oameni, ar trebui să avem grijă de noi toți. Da, toți. Și ce ai făcut? Practic, din clasa a doua, ce s-a întâmplat? La un moment dat am simțit nevoia să revenim în sistemul școlar de masă, din multe motive, odată și pentru că era destul de departe pentru noi școala respectivă, pe urmă pentru că eu, sfătuindu-mă și cu, mă rog, psihoterapeuții de care se ocupa Audariana atunci, ne-am gândit că i-ar beneficia foarte mult de prezența copiilor tipici, mai ales că ea are nevoie de socializare. Și atunci am făcut demersurile pentru înscrierea ei într-o școală de masă și am găsit, după ceva căutări și chiar, în sfârșit, niște interacțiuni destul de ciudate, la Marta, am sunat la o școală să întreb dacă au locuri și dacă ne pot primi și mi-au spus că ei pregătesc elite. Și că nu, acum râd, dar da, cum este să trist. Zic, e, da. Absolut, în sfârșit, astea sunt situații cu care părinții se pot confrunta și e foarte greu să auzi așa ceva, dar asta e lumea în care trăim. În fine, cert este că la un moment dat am găsit o școală și foarte aproape de casă, unde era o directoare, un om absolut extraordinar, până s-a schimbat directoarea, dar tot ok a fost, adică, cum să zic, toată școala aia e o școală unde eu n-am avut sentimentul de prizon de copii. În mod normal, la școlile de masă din România, când intri pe poartă, simți că ai intrat într-o instituție unde copiii sunt, nu știu, arată ca o închisoare, sunt gratii la geamuri, toată lumea are fața dreaptă, se vorbește cu doamna cu tare, domnul cu tare, totul foarte... În școala asta, personalul, începând de la portar și terminând cu directoarea, își vorbeau pe numele mic. Mie lucrul ăsta mi s-a părut extraordinar. Despre ce școală e vorba? Este o școală din zona 13 septembrie, proaspăt renovată, foarte... Așa, unde noi am găsit efectiv niște minuni de oameni. Deci, pur și simplu, școala se numește 115. Da. Deci nu e un secret, dimpotrivă. E o școală unde, în primul rând, sunt oameni. Da? Deci asta mie mi s-a părut ceva extraordinar. De fapt, a fost o... cred că a fost un miracol că am găsit-o, pentru că am schimbat atât și am încercat atât până când am ajuns aici și aici am rămas. Că mai auzeam din astea, tot mulți copilul, tot vina mea era. Nu e ok pentru copil acolo, simt nevoia să fie ceva bine pentru ea. Și când a fost bine, am și rămas. În clasa a 8-a. Dar în clasa a 5-a scris acolo. Da, a venit pandemia. În clasa a 5-a a venit pandemia și din păcate a trebuit să stea acasă. S-a obișnuit acasă, evident că era mai simplu.
Am și lucrat eu mai mult cu ea, că în felul ăsta, mă rog, mai intra în ore, mai explicam eu lucruri, era un pic mai ușor cu mine lângă ea. Și tot atunci eu am început, de fapt nu, cu un an înainte, cred că cu un an înainte am început să fac manuale adaptate pentru copii, pentru că având în vedere că am avut atât de multe resurse pe care le-am făcut pentru ea, mi s-a părut pur și simplu natural să le adun pe toate și să le, cum să spun eu, să le strâng în colecții și să le transform în manuale. Am lansat în felul ăsta primul manual de engleză adaptat și accesibilizat din România, la fel primul manual de istorie. Excelent. A fost și premiat la Digitaliada, deci am, avut niște rezultate cu ele. Da. Și atunci mi-am dat seama ce nevoie extraordinară este de astfel de materiale pentru copii care nu sunt în graficul ăsta tipic, în care școala românească încearcă să ia și să pună copiii. De fapt, școala românească este efectiv o cutiuță pătrată, fixă, în care, un pat al lui Procust, în care sunt pur și simplu copiii luați și încearcă să-i cioplească așa, să intre acolo. Nu așa trebuie făcut. Orice copil are potențial. Orice, chiar și un copil non-verbal. Am auzit și asta, că un copil non-verbal nu se poate face nimic. Nu e adevărat. Se poate, sigur, în limitele în care poate copilul respectiv. Există niște limite, dar întotdeauna e loc de mai bine. Întotdeauna, măcar un pic, se poate face. Și spuneai că ai făcut aceste materiale. Unde pot accesa cei interesați? Pe site-ul asociației mele, că între timp mi-am dat seama că îmi trebuie o asociație. Am pornit-o ca pe un proiect civic. Am zis, le fac eu, nu face statul nimic, le fac eu, așa cum sunt eu bătăioasă, așa zic, ok, trebuie să pot face. Numai că am primit tot felul de mail-uri și de mesaje de la persoane care erau ba profesori, ba părinți, la sate, n-aveau imprimantă în sat, n-aveau cum să și le tipărească. Ele în continuare sunt disponibile pe asociația-supra.ro. Se pot descărca, se pot printa, totul gratuit. Cine vrea să doneze, îi mulțumim, că așa ne ajută să facem mai mult, dar sunt gratuite. Deci ele sunt niște materiale care nu sunt condiționate niciun fel de vreo plată. Și de asta am și preluat asociația, pentru că mi-am dat seama că am nevoie de finanțare. De exemplu, cărticele pe care le-am adus aici, da, sunt tipărite pentru că am avut finanțare. Deci au fost niște oameni cu inimă care au spus ok, asociația asta face niște lucruri utile, și ne-au trimis niște bani și cu banii ăștia noi am făcut materialele astea. Vorbește-ne despre... Le trimitem, da, gratuit în toată țara. Singura condiție este să ne fie solicitate printr-o instituție, ori printr-un centru de educație inclusivă, ori printr-o școală care încadrează copii cu cerințe educaționale speciale, ori printr-un cabinet de psiholog sau logoped. Deci să nu le ceară părinții direct, le trimitem la instituții, pentru că în felul ăsta putem și noi să descărcăm gestiunea lor, că așa nu putem să trimitem. Și asta este metoda, mă rog, pe care am găsit-o, ca să fie totul perfect ok și să nu avem nicio grijă, să zic așa. Care sunt reacțiile atât a părinților care descarcă aceste materiale, dar și ale cadrelor didactice? Și părinții și cadrele didactice spun că nu sunt suficiente materiale din astea pe piață. Sunt câteva edituri care fac niște materiale care funcționează și pentru copii cu cerințe educaționale speciale. Și ele, deci materialele noastre sunt toate perfect ușor de folosit și pentru copii tipici. Deci nu se adresează doar copiilor, exact, care au nevoie de ajutor. Prezintă-ne ce ai în mână. Păi, primele cărticele pe care le-am scos sunt Ana și Pana și Miu și Pis pentru stadiul 1 de citit. Și sunt făcute după o metodă pe care am dezvoltat-o eu în timp. Evident, încercând să-mi învăț copilul să citească, și mi-am dat seama că în limbă există niște cuvinte de bază pe care le folosim cu toții, orice ar fi. Avem un vocabular, deci un copil de 3 ani ne putem înțelege cu el pentru că el și-a însușit acest vocabular de bază, care poate fi destul de bogat, vreo 1000 de cuvinte. Dacă aceste 1000 de cuvinte le folosim în, mă rog, ceea ce scriem, pentru copil va fi mult mai ușor să le înțeleagă. Că tot ne văităm că nu avem literație, cum se spune acum. Acum tot să nu cred că există în dicționar. Dar copiii în școală, în momentul ăsta, sunt purtați pe repede înainte și nu apucă să înțeleagă ce citesc. Ei învață literele, învață să le lege, dar citesc fără să priceapă. Și asta se întâmplă pentru că nu au lecturi potrivite cu mintea lor și cu dezvoltarea lor
pentru vârsta respectivă. Ca să nu spun că unele lecturi pentru învățat citit sunt imposibile. Din basme și unele un limbaj arhaic. E foarte bun limbajul arhaic, dar după. Întâi trebuie să învețe să citească, să înțeleagă după. Actual. Exact. Da. Și atunci am făcut asta, am folosit cuvintele de bază din limbă și am folosit, de exemplu, pentru prima dintre ele, am folosit doar un număr de litere din alfabet. Deci aici am toate vocalele și consoane am C, L, M, N, P, R, S, Ș, T și V. Deci mai puține, da. Mult mai puține decât întregul alfabet. Plus că la noi în școala, mă rog, în momentul în care s-a introdus clasa 0, mă rog, pregătitoare, dar eu îi spun clasa 0 că nu, așa, copiii au început să învețe literele de tipar, să le scrie și să le citească. Asta înseamnă 32 de litere de majuscule și 32 de minuscule. Împreună fac mai bine 64 de semne. Bun, au terminat clasa pregătitoare, au învățat 64 de semne, cât de cât citesc ceva ce niciodată nu vor citi, pentru că noi nu citim cu litere de tipar decât titluri. Dar nu citim cărți cu litere de tipar, nicio carte nu e scrisă așa, adică sunt de tipar, dar sunt minuscule în mare parte. Așa. Și după ce au învățat 64 de semne și nu pot citi nimic cu ele, ajung la, în fine, clasa 1, în care învață încă 64 de semne. Și ei sunt niște ființe micuțe de 6 și 7 ani care trebuie să rețină brusc 6 cu 6, 12, 12, nu știu cum face asta cu matematica sau prost, dar sunt 130 și ceva de semne. Așa. Foarte greu pentru un copil să facă asta. Și le cerem să facă și caligrafie. Și după aia îi trecem repede la ecuații cu o necunoscută. Adică și tot mă nevăităm că nu fac bine la teste și că, că avem analfabet funcțional. Păi de asta avem analfabet funcțional. Nu pentru că copiii ar fi proști. Copiii nu sunt proști. Copiii nu au la dispoziție un sistem prietenos cu copiii. Pentru că, în mod normal, până în clasa a patra, ei ar trebui să învețe foarte bine să citească, să scrie, să înțeleagă ceea ce citesc, să socotească, dar la nivelul ăsta, cum să spun eu, nu ecuații cu nu știu ce, lasă-i mai încolo cu asta. Nici n-au minte pentru așa ceva. Adică dacă ne uităm în tratatele de psihologie și vedem cum este, da, care este dezvoltarea copilului, cum, care sunt etapele, ne dăm seama că la vârsta la care li se impune să învețe niște lucruri pe de rost, ei nu sunt capabili să... Exact. Da, și atunci am venit cu aceste cărticele. Sunt foarte simple, în sensul că au text puțin, au imagini multe. Multe, da, da. Au și multe locuri vocale, pot exersa, exact, pot să exerseze și scrisul dacă vor. Am marcat silabele, ceea ce iarăși este ceva foarte important, pentru că pentru ochii unui copil e greu, vezi un cuvânt mare, e copleșitor. Dar dacă l-am împărțit pe culori și poate să silabisească, e mult mai ușor să-l citească. La fel am făcut și cartea asta pe care am scos-o ultima. Asta este un roman simplu scris. Este prima dată când apare așa ceva la noi. Nu știu dacă în lume există așa ceva. Tot după metoda asta, cuvinte simple, nu depășim 3 silabe în toată cartea. Acolo unde depășim, de fapt, cred că l-am scos. Am avut la un moment vreo două cuvinte și le-am scos în editare. Explicăm cuvintele mai, mă rog, dificile. Este foarte ușor de citit pentru un copil. Și este vorba despre un pisic. Vorba despre un pisic și o fetiță. Excelent. Așa. Aceste materiale se pot descărca și se pot achiziționa? Se pot descărca acestea două. Da, deci ele se pot descărca și le pot printa oamenii acasă. Asta gratuit? Da, gratuit, absolut. Cartea încă n-am pus-o pe site spre a fi descărcată, pentru că e foarte greu pentru cineva acasă să printeze toată asta și să-și o formateze. Am scos un tiraj de 2000 de exemplare, dintre care o mare parte se duce la centre și la școli și la biblioteci școlare, ca să aibă copiii de acolo atunci când se constată că le e mai greu, să aibă după ce începe să citească. Și cei care doresc, cei care doresc, noi fiind un non-profit, nu vindem ceea ce facem și nici nu vreau, de fapt, nu vreau să vând cărțile pe care le fac. Și atunci oferim un număr foarte mic de exemplare pentru cei care își doresc să aibă unul pe bază de donație. Deci dacă cineva dorește să ne doneze,
avem un număr de exemplare pe care putem să trimitem unul câte unul, cum să spun, ca amintire pentru donația asta făcută. Și unde pot dona cei tot care pe site, pe asociația-supra.ro. Dar, repet, pentru copiii care au cerințe educaționale speciale, ei pot vorbi la școala unde este înscris copilul sau la centru unde face terapii, și centrul respectiv ne poate scrie și trimitem gratuit către centru și atunci ei pot primi gratuit de la centru. Exact. Nu putem da direct către persoane fizice pentru că nu putem verifica cine cum, adică și nici nu vrem în sfârșit să cerem acte medicale și asta nu e o chestie pe care vrem să o facem. Și atunci când trimitem către centru, beneficiază și centru pentru că trimitem niște exemplare și pentru ei și atunci îi ajută și mai departe și oferă și ei mai departe. Minunat! Felicitări, da. Alina, pentru felul în care te implici în societate, să fii în ajutorul celor care trec prin ceea ce ai trecut tu. Vreau să te întreb acum cum este Ariana. E clasa 8-a. E clasa 8-a. O să meargă la liceu? Ce opțiuni are? Da, avem o variantă. Ea, în clasa 8-a, când a revenit la școală, la școală fizic, că, mă rog, s-a terminat pandemia și așa, a regăsit colegii pe care i-a avea, dar cu totul alte preocupări și n-au mai rezonat. Adică, după 2 ani, transformările care se întâmplă unor copii de vârsta asta sunt extraordinare, adică de la jucării și, știu, alte preocupări, ajung la prieteni, prietene. Dar Ariana a rămas la nivelul? Și a rămas un copil care se joacă cu jucării încă, așa că nu a mai rezonat. Și atunci cea mai bună variantă pentru ea a fost să o ținem acasă. Și să faceți de acasă. Și să facem de acasă, exact. Este în continuare înscrisă în școala de masă, dar este această soluție care se numește învățământ la domiciliu în școala de masă, care este, mă rog, se poate obține prin orientare școlară în anumite diagnostice. Diagnosticul ei permite genul ăsta de soluție. Care este diagnosticul ei? De fapt, la 7 bine, ani... multe. Da, la 7 ani ai aflat că are epilepsie. Epilepsie. A avut strabism convergent pe care l-am operat. A avut mai multe așa. Și acum câteva zile am primit diagnosticul de autism. Eu, autism atipic. Eu renunțasem să mai caut acest diagnostic, pentru că în momentul în care a apărut diagnosticul de epilepsie, avea vreo 7 ani, când în sfârșit am găsit o doctoriță care a înțeles că se întâmplă ceva cu copilul și a avut deschiderea să ne audă, un om extraordinar și ea, chiar la Obregia. Deci, excelent. Da, contează omul să-l găsești. Exact. Și ea ne-a dat diagnosticul de epilepsie la 7 ani. Până mai am renunțat să mă mai preocupe ceva legat de autism, pentru că m-am gândit că nici nu are importanță, oricum nu e ceva ce se vindecă cu pastile, din păcate. Și tot terapia rămânea de bază, exact. Așa că nu m-am mai preocupat de asta. Dar acum am ajuns din nou că, mă rog, viața unor părinți cu copii cu dizabilitate, de orice fel este ea, înseamnă extrem de multe drumuri la extrem de mulți medici, specialiști, la stat. Sunt extrem de multe lucruri pe care trebuie să le facem. Și unul dintre aceste drumuri m-a dus din nou la spital la o nouă evaluare. Și a primit acest diagnostic. M-a și întrebat doctorița, dar de ce nu regăsim diagnosticul de autism în toate documentele medicale? Dacă v-aș povesti prin ce am trecut eu ca să obțin fiecare dintre diagnosticele și să rezolv fiecare dintre problemele pe care le-a avut. Și cu strabismul, la fel, în sfârșit am fost la picătură la un ochi 3 ani de zile și am văzut că nu se întâmplă nimic, am căutat o altă variantă și am găsit din nou un om extraordinar la o clinică privată de data asta, unde a făcut operația de care avea nevoie și a fost primul medic, primul cadru medical vreodată din toți medicii pe care îi văzusem atunci, care a văzut o tresărire din asta și mi-a spus: eu am observat ceva. Și ăla a fost momentul, eu renunțasem, am crezut, da, ok, înseamnă că mă înșel eu, renunțasem să mai gândesc la asta. Și în momentul în care mi-a spus un medic a văzut, a fost pentru mine așa un moment din ăsta, da, ați văzut, deci nu mă înșel, deci nu suntem noi părinții ipohondri și așa, nu, e ceva acolo, vorbiți cu un neurolog. Și de fapt și atunci am schimbat doctorița de familie tot și de fapt atunci cu această doctoriță care i-a corectat strabismul chirurgical,
S-a rezolvat tot, da. Și ai aflat și diagnosticul de epilepsie. Exact, da. Ce sfaturi ai pentru părinții care trec prin astfel de situații, au copii cu disabilități și cum să treacă prin problemele pe care le au, provocările care vin în viața lor? E foarte greu de dat un sfat care să meargă pentru toată lumea, pentru că fiecare situație e altfel, dar un lucru știu sigur, că atunci când ceva e în neregulă sau pare în neregulă, nu trebuie să-i ascultăm niciodată pe cei care încearcă să ne liniștească sau cei care încearcă să ne, să ne îndepărteze de a căuta mai departe. E o foarte mare greșeală, pentru că fiecare moment în care renunțăm la a mai căuta, pentru că un doctor sau doi ne-au spus că nu e nicio problemă, dar noi vedem că e o problemă, înseamnă timp pierdut din timpul copilului. Eu încă, de exemplu, nu știu dacă situația ar fi fost diferită dacă epilepsia era diagnosticată mai devreme și primea tratamentul necesar mai devreme. Nu știu. Poate era mai bine, poate nu, dar nu am de unde să știu. Cert e că firul vieții e cel care nu putem să ne întoarcem înapoi. A, și asta este iarăși o... nu ne putem întoarce înapoi. Da. Da. Deci, orice s-ar întâmpla, suntem aici și acum. Mâine nu există și ieri a fost. Exact. Nu putem să schimbăm nimic din ce a fost ieri. Tot ce putem să schimbăm este ce va urma și asta doar prin ceea ce facem în momentul ăsta. Te văd o femeie foarte puternică, o mamă care a luptat pentru copilul ei și a reușit. Care este cea mai mare teamă ta? E teama tuturor celor care suntem în situația asta. Nu știm, câtă vreme trăim, da, luptăm, nu e niciun fel de problemă. Eu știu sigur că atâta vreme cât eu sunt întreagă, sănătoasă și trăiesc și tatăl ei la fel, copilul nostru e ok, va fi bine. Va fi fericită, va fi îngrijită, nu va avea suferințe, cum să zic, altele decât cele care țin de viață, o răceală, știu eu, da? Dar altfel de suferințe nu va avea. Dar în momentul în care noi nu o să mai fim, nu mai știm. Și atunci e foarte greu, e foarte greu de trăit cu ideea că la un moment dat va trebui să ne stingem, că asta e, și va rămâne singură. Și atunci tot ce trebuie să facem, de fapt, e să încercăm să facem în așa fel încât să nu rămână singură. Da. Îți mulțumesc tare mult, Alina, pentru acest interviu. Și eu mulțumesc. Pentru că ne-ai dezvăluit povestea ta, o poveste de viață impresionantă din care avem ce învăța. Oricare dintre noi am fi putut fi în situația ta. Te admir pentru felul în care ai gestionat tot ceea ce ți s-a întâmplat în viață și cum ai luptat pentru Ariana. Îți urez ție și Arianei și soțului tău multă sănătate și Doamne ajută, să auzim de bine. Mulțumesc și să fie totul cât mai bine. Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi. Ne puteți scrie pe adresa oamenisipovesti@speranțatv.ro. Vă aștept și data viitoare la aceeași oră. Până atunci, trăiți viața cu folos. Numai bine!